Se putea? Nu se putea, vă dați seama. La nimeni nu se putea, dar fix mie mi se întâmplă să rămân tot timpul la orice video fără spațiu în galerie. Nu știu de la ce, probabil că nu-mi șterg videourile care le fac, dar mi-e frică că nu o să-mi... Poveste lungă, ok. Deci, nu am cum, deci deja cred că pun... Nu mai pot la titlul videoului ăsta. Nu mai pot, mi se tot blochează, îmi face aia, rămân fără baterie, nu mai am spațiu în galerie și nu mai pot filma, nu știu ce, dar nu mai pot, oameni buni. Bună, porcini. Revenind la hectavirus. Da, oameni buni, uitați-vă înapoi la mine la cap. La fața mea aia. Mai pot. Deci sper să nu se strice vara asta. Pentru că în sensul că se strică în sensul că tot timpul o să purtăm căști. O să purtăm căști? O să purtăm măști, oameni buni. Deci nu vreau iar măști să merg 10 minute de acasă până la bunica cu... Parcă văd 3 tipuri de măști una peste alta puse. Și mai rău. Și mai rău, oameni buni. Și mai rău. Dacă se înrăutățește și nu mai putem ori să ieșim din casă, ignorați chestiile. Deci nu mai putem ori să ieșim din casă din cauza de la hectovirus sau cel mai rău, să fie făcute costume purtate speciale de oameni pentru virusul acela, că se va răspândi. Oricum s-a răspândit deja virusul în Franța. În 9 mai deja vine în Franța, ajutor! Da, mi s-a blocat Minecraft-ul. Deci nu cred. Noroc am reprins filmarea. Deci am avut noroc maxim. Revenim la hectavirus. O să zic tot videoclipul Hecta sau hectovirus. Da, deci sunt cel mai trist când aud chestia aia. Deci îmi vine să mă duc lângă peretele ăsta și să stau lângă el. Deci când vii așa, nu vezi nimic. Deja vezi. Și vezi acum. Deci sunt așa de supărat. Pentru că nu avem grijă de țară. Nu suntem în stare să avem grijă de o țară. Da, și oamenii. Acum disca politicianul, că bine, eu. Dar veniți în coață. Nu, lasă-mă. Ok, nu am nimic de spus. Ok. Da. Cea mai trăznită chestie care am văzut-o vreodată. Ce mai grea viața, oameni buni? Să repar gropile de dart. Viața mai grea ca asta nu mai găsești. Da. Nu știu dacă sunt videourile lungi. Apropo, poate vă întrebați de ce nu unesc videourile. Pentru că nu știu să le unesc cu oameni, pentru că nu sunt la nivel la Mr. Beast să știu să unesc aia, să fac aia, să-mi cumpăr aia, să fac videouri de calitate, să merg pe insule izolate. Adică nu sunt chiar așa, wow. Da, mulțumesc foarte mult. Kitty, amândouă vă să le disperă numele.
Li sparo... Aba nu. Kitty. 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 Cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe. Te pupăm, Technoblade. Odihnește-te în pace. Nu s-a terminat videoul aici. Mi-a venit o idee. Închide-te ușa. Înapoi. Deci, au. De ce nu dacă da? Da. Înapoi, băieți și fete. Nu ăsta. Cum era? Mi-am dat seama. Da, nu, prima dată. Prima dată să, pentru mine o să las așa. Ok, mi-ajung. Sau, hai să... Nu, lăsați. Mi-ajung. Încă o chestie trebuie să mai fac. Aș putea să las ironul tot aici, așa. Aici. Nu știu dacă și voi ați pățit la fel ca mine astăzi, dar când m-am trezit să merg la școală, m-am ridicat din pat și m-a luat o amețeală de am zis că pic pe jos, oameni buni. Deci, am zis că pic pe jos acolo. Mai puteam. Deci nu mai puteam, muream acolo. Deci m-am clătinat până la baie. Până am ajuns la baie mi-a revenit. Când am ajuns la baie mi-a revenit. Dar nu mai puteam. Deci simțeam că mor acolo, pe loc. Așa, bun. O să vedeți imediat ce mi-a venit în cap. În capul mi-a venit. Unde să punem noi? Stați un pic că revin imediat. Am revenit, da. Probleme tehnice, da, în casă, nu în Minecraft. Eu sigur că nu are prea bine cerul. Bun. Da. Cred că toată lumea își dă seama. și-a dat seama ce vreau să fac. Da, toată lumea și-a dat seama. Aici. Da, știu că n-am mai zis nimic pe video. Technoblade. Da. Da, nu mai pun numele real Alex.
Vei chiar mă ascultați pe mine? Toată lumea își dă seama. Parcă și simt că sunt păzit de cineva când fac asta, simt că sunt păzit de cineva. Mi-a tot apărut chestia asta pe YouTube și cred că e ziua lui Technoblade. Da. Și în fiecare dimineață, sâmbătă și duminică mă refer, voi veni așa. Sincer, îl schimb. Da. Dar cine, Doamne, nu știe pe Technoblade? Deci cine nu știe pe Technoblade, chiar să nu se mai uite la video ăsta, pentru că nu are rost. Deci te-ai uitat la un video în care nu înțelegi. Adică, da. Aba. Adică, omul acesta nu dădea speedrun-uri în Minecraft. Omul meu în 10 minute avea deja armură de netherite full enchantată cu elytra. Dacă el se juca manhunt cu prietenii lui, peste 10 minute se întorcea tot, el venea după ei. Deci omul acesta a fost ceva ce nu o să uite niciodată. Odihnește-te în pace. Explicați chestia asta. Odihnește oricum în pace, Alex. Da, bun. Cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe. Cine nu știe pe Technoblade, să dați, vă rog, un like și un subscribe. Cine nu știe, dați doar un like. Fără. Ba nu, invers, dați doar subscribe, nu like. Nu mă interesează așa mult like-urile. Pe mine mă interesează subscriberii, pentru că am zis că vreau să ajung la suma de 50 de abonați ca să facem live. Cine își dorește să fac live? Oricum. Odihnește-te în pace, Alex. Technoblade, cum vreți să-i spuneți. S-a născut în 1999 și a murit de la cancer în 2022. Odihnește-te în pace, Alex. Eu vă salut. Pa, pa!